Ne-a mai lăsat timp. Pentru că timpul nu este a nostru, dar ne l-a lăsat ca noi să ajungem să fim părtași firii dumnezeiești. Acolo vrea El, acolo vrea să țintim noi. Aș vrea să dau citire din Psalmul 111, care spune în felul următor: Lăudați pe Domnul, voi lăuda pe Domnul din toată inima mea, în tovărășia oamenilor fără prihană și în adunare. Mare sunt lucrările Domnului, cercetate de toți cei ce le iubesc. Strălucire și măreție este lucrarea Lui și dreptatea Lui ține în veci. El a lăsat o aducere aminte a minunilor Lui. Domnul este îndurător și milostiv. El a dat hrană celor ce se tem de El. El își aduce pururi aminte de legământul Lui. El a arătat poporului Său puterea lucrărilor Lui, căci ne-a dat moștenirea neamurilor. Lucrările mâinilor Lui sunt credincioșie și dreptate. Toate poruncile Lui sunt adevărate, întărite pentru veșnicie, făcute cu credincioșie și neprihănire. A trimis poporului Său izbăvirea și a așezat legământul Său pe veci. Numele Lui este sfânt și înfricoșător. Frica Domnului este începutul înțelepciunii. Toți cei ce o păzesc au o minte sănătoasă și slava Lui ține în veci. Amin. Amin. Fraților, ultima dată când am fost la dumneavoastră am vorbit despre bunătatea lui Dumnezeu. Când am primit COVID, am avut harul acesta să primesc COVID-ul și un singur lucru m-am rugat. Atunci cerul tace, mă rugam, parcă rugăciunea nu era ascultată, dureri mari de cap, rău, un rău total, carnea pe mine mă durea, oasele parcă se desfăcea. În momentul acela, când nimeni, totul era tăcere, am rugat o singură rugăminte: Doamne, vreau ca în toată suferința asta, niciodată în mintea mea, să nu se iște vreun gând că Tu nu ești bun. Că ce faci Tu nu este bun și nu este drept. Și în tot timpul acesta, n-am avut în inima mea, în mintea mea, nici o secundă că Domnul nu face lucrurile bune. Am învățat un lucru foarte clar, că de la teorie la o practică este o distanță. Și am învățat că e una să cânt, să ridic mâinile, să înalt, să mă rog, să strig, să fac, dar când ai proba, când am dat proba, Domnul m-a întrebat. După o lungă tăcere de vreo 7-8 zile, Domnul m-a întrebat. Când moartea era în stânga mea, El era în dreapta mea și m-a întrebat: ți-e frică de moarte? Și a trebuit să-i răspund. Dacă mă întreba cu 3 săptămâni, spuneam: n-am nicio teamă, să vină. Dar 2 zile nu dormisem. Și am zis: da, văd că mi-e frică de moarte. Și nu știi că cine vrea să-și scape viața, eu care băgasem toate tratamentele în mine pe venă, băgam și nimic. Febra nu, durerile la fel, durerea de cap la fel, glicemia zburase la 300 și tensiunea la 19, 20, numai acolo mă ținea. Și zice: nu știi că cine vrea să-și scape viața o va pierde și cine vrea să o dea pentru mine o va câștiga? Ești gata să-ți dai viața? Moartea era acolo. Dacă îi spuneam da, putea să-mi ia viața. Dacă îi spuneam nu, putea să o ia și așa. Și am zis: Doamne, o dau. O dau. Când am zis o dau, a dispărut frica morții. O dau. Și mi-a pus a doua întrebare: mă iubești tu mai mult decât fiica asta a ta? E aici, Alesia. Și ea venea și în jurul meu de 6 ani, tata nu muri, nu pleca, eu mă învinețeam,
Eram gata pe ducă. Și ea era de jur împrejurul meu, tata, nu plecam, nu murim, pupa picioarele. Era numai lângă mine, măi, lasă că e COVID, du-te și tu de aici. Nimic. Venea, mă pupa, iar și m-a întrebat, mă iubești tu mai mult decât fata aceasta? Și a trebuit să-i răspund. Și răspunsul a fost, nu. Și a zis, vrei tu să schimbi balanța în dreptul tău? Doamne, vreau. Vrei să mă iubești mai mult ca pe ea? Doamne, vreau. Și mi-a zis, uite, am schimbat balanța în dreptul tău. Dacă mă întreba cu 3 săptămâni înainte, mă iubesc pe Iisus. Lucrările sunt minunate, sunt extraordinare. Dar Domnul face o lucrare extraordinar de mare în viața mea. Cu mine a făcut. Eu mulțumesc pentru COVID. Știți de ce mulțumesc? Pentru că mi-a pus clar teoria și practica. Și am văzut că nu bate. Și el a zis, vezi că am schimbat balanța în dreptul tău. Păstrează ce ai ca nimeni să nu-ți ia cununa. E mare har în dimineața aceasta, în timpul acesta, când noi trebuie să-L lăudăm pe Domnul în adunare, din toată inima mea. El poate să schimbe balanța în dreptul tău. Să-L iubești pe Iisus. Când îl iubești pe Iisus din toată inima, nu mai ai frică de moarte. Când Iisus este 100% în viața ta, nu ai frică de moarte. Ai trecut. Oamenii de frica morții fac orice ca să scape. Dau orice. Dar dacă vine Domnul în viața ta și schimbă balanța în dreptul tău, atunci teoria va bate cu practica. Restul. Faci aici, cânți aici, îl slăvești aici, te duci acasă și ai o altă viață. O altă viață. Și ai o viață puțin goală, puțin din tine, puțin cu tine, puțin pentru tine, puțin pentru nu știu ce, puțin pentru lucrările tale, puțin. Dar puținul acesta crește. El vrea în dimineața aceasta ca tu din toată inima să-L lauzi, ca să știi că lucrările Lui sunt drepte. M-a sunat aseară o mamă a unei fete și a zis, fata mea nu mai are aer și s-a înspăimântat extraordinar de tare. Rugați-vă pentru ea. Păi am sunat-o și am zis, dragă fată, uite ce-ți spune. Un om care a trecut la fel ca tine. Dacă stai cu frica asta, te inhibezi în așa hal, adrenalina crește așa de puternic în tine, încât tu nu ai să mai poți respira nici cât respiri acum. Dacă îți pui toată încrederea în Domnul Iisus și spui, Doamne, dacă Tu vrei să-mi iei viața, ia-o. Dacă Tu vrei să o lași, lasă-o. Pune-te pe pat, relaxează-te și spune-i, Doamne, fă ce vrei cu viața mea. Ea în frica aia a chemat salvarea, a chemat ambulanța și așa mai departe. Și doctorul i-a zis, domnule, uite, ne mai sunt peste o oră. Și am zis, viața, pune-o toată în mâna Domnului Iisus. Asta vrea să faci tu în dimineața asta, să o pui toată în mâna. El îți dă hrană, de El trebuie să te temi. El trebuie să fie centru. Sunt persoane care toată ziua îi aud, Satana a făcut aia, Satana a făcut aia. Dar eu nu-L urmăresc pe Satana. Eu știu lucrările Satanei. Eu îl urmăresc pe Iisus Hristos. El e ținta căpeteniei de săvârșirii mele. Eu acolo trebuie să mă uit și acolo să merg. Dacă te uiți după Satana prea mult, la Satana ajungi. Uită-te după Iisus Hristos, El e ținta. Amin. Și El îți va spune lucrările, că nu ești în necunoștință de lucrările Lui, ci El va fi ceva extraordinar pentru tine. El e Cel care, unde privești, acolo te vei duce și îi vei lăuda pe Iisus Hristos. Lucrările mâinilor Lui sunt credincioșie și dreptate, fraților.
credeți din toată inima, indiferent că te trece prin COVID sau nu te trece, sau te trece printr-o suferință sau alta, lucrările lui sunt credincioșie, el nu greșește cu nimic, Satana nu poate să facă niciun pai, nu poate să ridice fără ca Iisus Hristos să-i spună accept. Nu poate. Și dacă el se duce și spune dă-mi-l să-l cern și el zice cearnă-l, pune-l în ciur și acolo, tu ești în mâna lui Dumnezeu. El te ține. Nu te lăsa deloc țintuit că vai ce a făcut Satana. Nu-i treaba ta ce face el. Treaba ta este o țintă la căpetenia desăvârșirii. Treaba ta e să crezi din toată inima că el e credincioșie și dreptate. Și că el poate să facă cu tine ceva extraordinar. Dacă ți-ai pus încrederea doar în viața aceasta, spune Apostolul Pavel, ești cel mai nenorocit dintre oameni. Tu ai veșnicia în față. Acolo-i privirea ta, acolo tu ești ancorat, tu deja ești acolo, tu deja guși de acolo, tu deja guși din părtășia cerului, tu acolo ești. Acolo vrei tu să țintești. Și asta nu se poate, spune Petru, lucrările lui sau promisiunile lui care sunt nespus de mari și scumpe, care vrea să te facă părtași, una cu el în lucrările acestea, care vrea să te facă părtași firii lui Dumnezeu. Vă dați seama unde vrea să ne ducă Dumnezeu? Acolo vrea El să te ducă. Și când te rogi, tu te rogi prin credință, și când mergi, tu mergi prin credință, și când acționezi prin credință. Pentru că tu ești cu Cel care te ține în mână, și cine te ține în mână, nimeni nu te poate smulge din mâna Lui. Nimeni! Ești convins de lucrul acesta? Dacă da, îl vei lăuda pe Domnul. Și în tovărășia oamenilor fără prihană, în adunare, tu vei striga, mărit este Domnul. Eu cred în credincioșia ta, eu cred în dreptatea ta, eu cred în suferințele care le-ai lăsat, că nu sunt puse vrednici alături de slava viitoare. Eu cred lucrurile acestea, eu cred că eu trebuie să am frică de tine, nu de COVID, nu de lucrurile astea, eu de tine trebuie să am frică. Să nu păcătuiesc, să nu las ca gândul meu, ca mintea mea, ca viața mea să se ducă într-un loc în care tu nu ești acolo. Eu asta trebuie să am frică. Și acolo vrea El să ne ducă. Și dacă azi este ziua mulțumirii, este să-i mulțumești lui Dumnezeu. Doamne, îți mulțumesc în dimineața asta din toată inima mea că nu mi-ai dat COVID, îți mulțumesc. Că mi-ai dat COVID, eu îi mai mulțumesc. Pentru că experiența cu El, lucrarea cu El este extraordinar de mare. Și când El vorbește, e extraordinar. Când dai proba, când pui profesorul și dă proba, el tace profesorul și tu scrii. La fel se întâmplă cu tine. La fel s-a întâmplat cu Avram. A trebuit să dea probă și a tăcut 3 zile s-a dus. Doar atât a zis, ia și du-l. 3 zile. Și 3 zile, cine știe ce a măcinat în mintea și în inima lui Avram și în inima lui Isaac. Dar după 3 zile a văzut minunea lui Dumnezeu și a zis, pentru că ai trecut examenul, ai trecut proba aceasta, spune Domnul, uită-te la cer, voi mulți nespus de mult sămânța ta și oricine te va blestema, va fi blestemat, și oricine te va binecuvânta, va fi binecuvântat. Vă dați seama ce lucrări mărețe face Dumnezeu cu fiii credinței. Ca cu Avram, așa vrea să facă și cu tine. Dar nu face. Nu face. Știți când îți dai seama că e ceva extraordinar? Când teoria ta bate cu practica. Și atunci îl vei lăuda pe Domnul din toată inima. Vei spune, Doamne, te măresc, îmi pun toată încrederea în tine. Eu nu că vreau să vă spun acum, nu vă păziți de COVID. Păziți-vă. Dar oricum, cunosc persoane care s-a păzit extraordinar de mult și a luat COVID și a ajuns la Iași. Extraordinar. Cunosc și așa.
Eu nu zic, domnule, nu orice regulă, nu țineți cont de reguli, nu așa. Dar eu știu clar că nimic nu se întâmplă. Niciun fir de păr nu se întâmplă fără ca Domnul să nu dea aprobare, să cadă. Asta trebuie să o ai în inimă, ca să-L poți slăvi în dimineața asta, ca să-i poți mulțumi și să te poți încrede cu toată inima ta în tine. Ca să ai frică de El, teamă de El. Doamne, să nu mă depărtez de Tine. Când vine proba, eu să reușesc, eu să iau examenul, eu să nu cad la examen, să-l mai dau încă o dată. Eu vreau să-l iau și eu vreau să mă tem ca să nu mai dau același examen din nou. Eu vreau să mă bucur de Tine cu toată inima mea și Domnul să fie slăvit. Amin. Amin.